Acea casă era undeva în zona unde e acum, de unde vine afluentul Capra. Vă dați seama ce pești se ascund aici atunci când apa este la un nivel normal. Undeva aici, în zona asta, e zona unde este Monte Vidraru, da? Și aici este zona unde sunt cele două temelii. Deci exact când mă apucam să editez clipul, am zis hai să mai pun o dată hârtiile pe masă și să fiu atent, mai atent ca niciodată. Deci editam și mi-am adus aminte de cuplul ăsta pe care l-am întâlnit de la Craiova, exact când eu terminam clipul și m-au pus să le arăt niște hârtii pe care le avem, alea pe care vi le-am prezentat și vouă. Și în timp ce le arătam, de exemplu, m-au întrebat, ei venisele la primele ruine acolo jos de la Cumpăna și m-au întrebat, oare ce a fost aici? Și eu mă gândeam așa în minte, bă, eu chiar nu am arătat niciodată chestia asta. Și după ce au plecat, am mai coborât toată jos ca să pot să mă conving eu de o chestie. Da? Iar în timp ce vedeam poza asta, pe care le-am arătat-o și v-am arătat-o, o vedeți acum, ați văzut-o la început de clip, undeva în depărtare aici, am zărit casa asta. Ok? Din îndepărtare. Aici este unde vine Monte Vidraru, aici sunt casele astea două și se vede și un pic la asta, aici se vede un pic, nu știu, sunt cărămiși ceva jos, deci o urmă fină se vede și de la casa asta. Dar multă lume a asociat chestia asta, a asociat cu casa asta. Nimic mai fals. Casa asta nu este cea de aici. Casa asta mai degrabă, eu chiar dacă o să vedeți pe parcursul clipului undeva spre final, eu am încercat să fac din telefon, am încercat să arăt undeva cu telefonul și am încercat să asociez cu o altă coamă, dar mai degrabă casa asta venea undeva în zona de jos, eu mai degrabă o identific cu asta, dar pozată de undeva de aici. Undeva în zona asta, în partea asta, o să fie o coamă pe care eu tot am încercat să o scot în evidență. Eu cred, casa asta de aici, văzută dintr-un alt unghi, este cea de aici. Ok? Și este pozată de undeva din spatele ei. Ok? Și din nou o am aici. Aceeași casă, văzută și din unghiul acesta. Așa, dacă stăm să ne gândim, să le punem una lângă alta, deci pozată undeva din direcția asta, de undeva din spate. Da? Vedem că are aici coșul de fum. Da? Vedem coșul ăsta de fum și are și aici coșul de fum. Vedem cum se termină aici, cum se vede triunghiul de aici, exact până în partea asta unde a apucat el să facă poza. Da? Îmi pare rău că este vagonul ăsta de lemne, că așa totuși am fi putut să vedem și construcția asta de aici, unde am intrat în beciul acela pe care spun ei. Dar eu nu cred că aici totuși era casa aia 100%, deci nu este un beci, pentru că scările în partea asta urcau așa, nu se duceau invers. Deci eu cred că poza asta a fost făcută de undeva din lateralul ăsta și este aceeași cu asta. Deci mai mult ca sigur și exact cum v-am spus de stânca. O să vedeți pe parcursul clipului cum am asociat eu muntele ăsta care se duce așa. Eu cred că totuși asta este. Cât despre calea ferată, știu că o să vă spun pe parcursul clipului, vă spuneam de calea ferată, pe unde venea, imediat că am și hârtia respectivă, este fix asta. Da? După cum vedem aici, asta să iau un creion, că nu găsesc rigla cu care am tras prima dată. Asta de aici este, asta este, mă rog, nu este mocănița cu oamenii, asta cu lemne. Erau vagoanele cu lemne. Și dacă ne ducem, aici este triunghiul acela despre care tot au vorbit oamenii. Ăsta este triunghiul, aici vine undeva Monte Vidraru, da? Monte Vidraru vine undeva aici, iar aici este triunghiul despre care v-am vorbit. Da? Iar de aici începe gen coama aia mai mare și aici undeva în zona asta unde nu am eu poză, e acel beci, undeva pe aici, ok? Pe care eu l-am identificat cu partea asta. Da? Deci eu dacă aș sta să unesc pozele cumva, casa asta de aici pe care eu nu o am în nicio fotografie, vine pe aici o stâncă, coboară, care este fix stânca asta care coboară de aici și aici este triunghiul. Și dacă ne uităm de aproape, calea ferată trecea pe aici și asta este podul. Uitați cum se văd pilonii, dacă ne uităm, sper să focalizeze aparatul ăsta cât se poate de bine. Vedem podul și aici jos sunt pilonii care acum sunt dărâmați. Exact cum v-am spus, calea ferată
Trecea fix între triunghi și unde începe coasta asta micuță de aici. Fix pe aici. Ok? Deci, cam astea sunt, înainte, asta am vrut neapărat înainte să-i dau drumul la clip. Am vrut să vă faceți voi o idee cam cum cred eu că ar veni toată situația asta. Deci, eu v-am spus, casa asta de aici, mai degrabă pentru mine, este cea de aici, exact de unde întorcea trenul, da? Și o mai am din unghiul acesta de aici de sus, da? Și vedem că parcă se potrivesc. Trenul care venea pe aici și după aia și aici, care vedem iar cale ferată care venea iar prin fața casei pe aici. Astea sunt. Am văzut că unii deja, cum o să vorbesc și în clip, unii au pus poza cu casa asta, au pus-o deja pe anumite rețele de socializare, dar întrebarea mea e, ok, ați pus-o. Cum ne dăm seama? Cum am identificat-o? Dacă stăm așa să ne uităm aici, să facem un pic ca să vadă spațiu, nu avea cum să fie casa asta acolo unde este temelia aia, unde se poate intra în beci, pentru că este foarte aproape de stânca asta, pe undeva pe aici, între stânca asta, da, și casă, curge râul Capra, pe undeva pe aici. Da? Undeva în față pe aici, dacă mergem, vine zona asta de aici, adică asta, și pe aici vine Buda. Deci casa asta e undeva pe era pe zona asta de aici, chiar dacă eu în clip o să vedeți că v-am făcut undeva din zona asta, am încercat să fac eu un before și after. Eu, practic, am văzut coama potrivită, dar nu am avut unghiul potrivit. Da? Pentru că fiind un spațiu mare, evident că a fost mult mai ușor. Gata, hai că vă las să vă uitați la clip. A fost un mic moment în care nu am intrat în focus, dar știi cum e, eram și singur, eu filmez și manual, în principiu când filmez, trebuia să fiu atent și după animale. Orice inconvenient, îmi cer scuze și sper să vă placă. Salut din nou, oameni buni! Iată-ne din nou de la Vidraru. Acolo unde eu simt că prima dată am lăsat o poveste ușor nefinisată. Probabil nefinisată va fi și de data asta, având în vedere că barajul nu se va mai goli de tot. Bine, el deja s-a început umplerea lui. Și sunt în zona hotelului plutitor, acolo unde vreau să lămuresc o chestie. Nu știu dacă cineva a preluat de la mine sau a văzut în altă parte, dar cineva a spus că la hotelul plutitor doi proprietari s-au certat pe el și l-au scufundat intenționat. O să vă arăt care este adevărata bărcuță care a fost scufundată de doi oameni. E chestia că nu e ca și cum aș vorbi din auzite. Mi-au spus oameni care au fost aici și au văzut când au luat bormașina și au găurit-o și au scufundat-o. E o bărcuță destul de mică, dar oamenii nici mai făceau pe timp de vară treaba cu ea. Cât despre hotelul plutitor de aici de jos, el a fost scufundat într-o noapte, efectiv s-a lăsat, avea o înclinație, s-a lăsat și noaptea s-a scufundat și s-a dus acolo. Sunt multe povești legate de hotelul plutitor, că aș considera să rămână mai bine așa, pentru că cine cunoaște zona și cine îi cunoaște pe oamenii de aici sau care au lucrat pe aici sau care au frecventat zona asta, are și el un istoric, hotelul ăsta plutitor. Nu știu dacă am să fac vreodată un clip special legat de el, dar știu foarte multe legat de el. Având în vedere că au venit mulți aici la Vidraru, dar eu țin să vă precizez că sunt foarte aproape de aici și știu foarte multe lucruri legate de baraj. Cum am spus și în primul clip, nu vreau să vorbesc despre înălțimea lui, de când a fost construit, pentru că toată lumea știe chestiile astea. Am vrut să arăt câteva chestii de pe aici. Filmez la jumatea lui aprilie și deja a început să se umple și vreau să mă bucur de povestea lui, de istoria lui.
Marele meu regret e că nu l-am văzut golit, așa cum aș fi vrut eu, pentru că cred, de asta spun cred, pentru că nu a fost golit de tot, cred că găsisem și casa brătienilor unde era pusă. Știu că era o casă albă, dacă nu mă înșel, de aia vă spun, cred că ea era. Era undeva pe partea dreaptă, cum ne uităm spre apă, de-a lungul firului apei. Este un regret. Eu înțeleg și oamenii care s-au plâns, să știa de 5-10 ani, ceva de gen, că barajul o să fie golit pentru mentenanță. Din păcate, autoritățile nu au fost pregătite cu niște bazine de acumulare a apei pentru oamenii din Curtea de Argeș. Eu înțeleg că s-au plâns, asta este. Dar în același timp văd și o mică românească făcută de oamenii de aici, pentru că mai aveau puțin, nu știu, ceva legat de 20-30 de metri și ajungeau și la golirea de fund, unde puteau să schimbe sitele și de acolo. Eu înțeleg că a fost o investiție de 188 de milioane. Acum mă întreb și eu, dacă tot nu l-au mai golit, ok, ai economisit niște bani. Oare ce s-au făcut cu banii ceilalți? În fine, treburile lor. Și la cetatea lui Țepe s-au investit 5 milioane pe un acoperiș de sticlă și 2-3 cărămizi care sunt deja sparte. O să mergem mai sus pentru că data trecută au fost foarte multe noroaie și nu am reușit să ajung acolo unde mi-aș fi dorit. Să vă arăt și alte chestii și o să vreau să ajung acolo unde data trecută nu am putut să ajung din cauza noroaielor. Hai mai sus! Băi, deci de fiecare dată când vin aici, vin cu câte cineva, gen, să mă ajute să filmez, să merg, să am și eu cadrele mele, să mă văd un pic mai de la distanță. Și de fiecare dată când ajung aici, gen la Cumpăna, oamenii spun, hai că te aștept la mașină. Din motive evidente, vă dați seama, aici sunt urși, tot felul de animale, șacali. Tot mai spunea băiatul de sus, de aici, de la Cumpăna, că are o cățea, Bela, foarte frumoasă cățea, o cățea albă, a fătat 4 pui și au fost mâncați de șacali, din ce am înțeles. Deci este o zonă pe care nu v-aș recomanda să veniți singuri și mai ales să veniți la o oră de asta cum sunt eu, mai pe la ora 6 seara. Sunt pe zona în care erau foarte multe, erau multe case, eu vi le-am arătat în pozele de data trecută, am zis să nu le mai iau cu mine, bine, le am în mașină, dar nu le-am mai luat până aici. Tocmai ce văd, nu văzusem data trecută, mai e aici o așezare, sunt 100% sigur că e pe una din pozele mele și știu care este, știu că v-am arătat-o data trecută. Interesant asta, deci era din cărămidă și vreau să ajung acolo unde nu am ajuns data trecută. Deja încep iar să mă scufund în noroi, adică cum fac eu de vin, numai după ploi vin. Și sunt destul de departe de zona pe care trebuie să ajung. Vreau să merg în zona aia unde este temelia aia, unde se poate intra de desubt. Am avut ambiția încă de data trecută, am mers cât am putut de mult, apoi când am început să mă scufund, am zis, hai că până ajunge apa înapoi după renovări, am timp să vin. Și m-am găsit din nou în cel mai bun punct de a veni, exact când sunt singur și al nimănui, da? Adică nu e ca și cum aș fi pe undeva pe Bangkok sau fac vreun vlog de la de călătorie în care ai oameni pe lângă tine, adică trebuie să recunosc. Mă uit în stânga, în dreapta tot timpul și sper să fiu singur. Mai am un pic. Uitați aici. Data trecută, știu că v-am arătat piramida aia de acolo. Am confirmat, pot să confirm acasă când am ajuns, m-am uitat de foarte multe ori la ea și pot să confirm că pe acolo trecea calea ferată, pe podul ăla, adică m-am uitat în toate unghiurile, până și cu o lupă mică m-am uitat să fiu sigur. Și chiar era pe acolo o cale ferată. Deci, practic, între coama asta de aici și triunghiul de acolo, pe acolo trecea calea ferată, Mocănița, cum o numeau ei. Uitați-vă cum arată. Dacă stăm așa să ne gândim, practic râul Argeș de aici începe. Practic, de aici ia viață. Mamă, uitați-vă ce e aici. Doar uitați-vă ce e aici. Incredibil. Da, mergem mai departe. Deja sunt destul de jos aici. N-am putut să cobor data trecută până aici.
Nu știu dacă e bine că am luat-o pe aici, dar o să urc înapoi să pot să ajung la clădirea respectivă. Hai, ne vedem de acolo mai de aproape ca să nu vă țin mult, că deja îmi tremură mâna pe aparat, că e destul de greu. Și pornim din nou de acolo. Hai, ne vedem imediat. E de-a dreptul halucinant, oameni buni, cum a putut natura să schimbe tot relieful. Deci, efectiv, am intrat până la gleznă din nou. Dar asta este, îmi place ceea ce fac și vreau să vă duc cu mine în micuța călătorie. Nu ajunsesem până aici data trecută, foarte interesant până și pentru mine. Uitați câte trunchiuri de pom avem aici. Dacă mai luam și un stabilizator după mine, deja îmi creștea mâna cu el în mână, că faci mușchi cu așa ceva. Cât s-a tăiat aici. Exact cum am spus și data trecută, doar ca acești copaci să nu ajungă jos la baraj, să nu înfunde pe acolo. Adică mai avem puțin. Aproape am ajuns și vreau să vă arăt o chestie foarte interesantă, și anume cam de unde ia naștere râul Argeș. Data trecută am uitat să vă spun, bine, data trecută am omis mai multe chestii și aș vrea să vă arăt o chestie aici interesantă. Nu e de aia cu before și after, v-am spus, nu am mai luat hârtiile la mine, pentru că ceea ce aveam eu interesant să vă arăt era în zona în care încă este apă acum. Și vreau să vă arăt o chestie foarte interesantă. Avem aici se unesc două râușoare, afluenți. Avem în partea asta, zona de aici, din stânga, Capra, și aici în dreapta este Buda. Practic, apele astea care se unesc merg în jos și așa ia naștere râul Argeș. Uitați-vă și în partea asta tot așa, adică și pentru mine e ca și cum nu aș fi venit data trecută. Foarte multe trunchiuri de copac, adică chiar s-a tăiat foarte mult aici ca să se ajungă la priveliștea asta așa deșertică. Din nou, aici probabil se făceau focuri de tabără. Foarte interesant și se vede clar că am impresia că e ceva pus de mâna omului. Nu cred că aici zici că e un Stonehenge. Dar pare că este mai mult o formațiune artificială, gen, mă rog, de mâna omului, nu este natural, cum sunt bolovanii ăștia aici. Din nou, piramida care efectiv pe mine m-a fascinat, care am văzut-o data trecută. M-am spus, între piramida asta, era să cad, între piramida asta de aici, mă rog, bolovanul ăsta, și partea asta de aici, pe aici, vă pot confirma 100% că trecea calea ferată, pântre chestiile astea două. Aici, dacă ne uităm, zici că e o chestie de aia din deșert, știți, când să strâng movilele alea, sau cum să numesc, că nu am inspirația necesară după oboseala pe care o am. Din nou am obosit, ca și data trecută, că mi-aduc aminte că tare obosit am fost după experiența asta. Aici, probabil, a fost ceva ca, nu știu, evident nu a fost copac, a fost ceva de, nu știu, ceva crescut, cred că pe lângă casa omului. Vreau să vă mai arăt o chestie. Pe unde v-am arătat data trecută că trecea o cale ferată, vă pot confirma la milimetru și 100% din surse foarte sigure, adică am vorbit și cu oameni de la muzeu, da? Am vorbit și cu oameni care au fost în zonă, cu oameni care mi-au spus, dacă vrei, putem să te băgăm la jos la hidrocentrală, să participi, să vezi tu cum să fac lucrările. Am spus că nu sunt interesat, pentru că nu pentru asta am venit aici. Am vrut mai mult să arăt o mică poveste al locului ăsta și vă pot confirma 100% de la oameni care au lucrat aici 15 ani, de la oameni care sunt bătrâni, exact, probabil ca bunicii noștri, au confirmat 100% că pe aici trecea calea ferată, exact pe la podul ăsta de aici de jos. Nu am mai adus drona pentru că erau practic aceeași filmare ca și data trecută. Fix pe aici. Și sunt foarte bucuros că am avut plăcerea să văd chestia asta pe viu, pentru că foarte curând, undeva spre sfârșitul anului, zona asta va fi astupată cu apă, va fi umplută. Ușor, ușor, natura o să-și ia drepturile înapoi, iar eu mă bucur că sunt
sunt martor la o bucată mică de istoria al acestui loc. Ne vedem un pic mai sus. Pentru mine acum e practic marea dezvăluire. În sfârșit am ajuns la temelia pe care mi-am dorit atât de mult să ajung. Sper că nu e nimeni acasă. Că, bine, dacă o să vedeți clipul ăsta înseamnă că nu a fost nimeni acasă și sper să nu fie nimeni acasă. Uitați cum arată pe jos. Da? Din nou am venit nepregătit. Mă gândeam să-mi iau niște încălțări de alea mai de munte, dar am zis, cât de rău să fie. Într-adevăr, a fost mai bine, dar suntem aici. Incredibil. Sunt, în sfârșit, înăuntru. O secunde să dau filtrul jos, filtrul meu ND. Să vedem dacă putem să... Hai mă. Ok. Să vedem ce se poate face. Să creștem puțin ISO. Și acum să venim aici. În sfârșit am ajuns în locul în care cel mai probabil, se vede că și alții au mai fost aici, cel mai probabil stau și mă gândesc, vă dați seama ce pești se ascund aici atunci când apa este la un nivel normal. Vă dați seama ce pești. Dacă, bine, sunteți de acasă, dar cine a fost aici poate să vă confirme mirosul ăla de mâl, de lac, de pește, exact când te duci undeva unde e apă de aia mult stătută. Exact feeling-ul ăsta îl am eu aici. Și mă bucur că am luat parte la istorie și că am venit aici și am văzut cu ochii mei clădirea asta pe care de foarte mult timp, de când a fost dezvelită de către apele liniștite ale Vidrarului, mi-am dorit să fiu aici. Iar acum, iată-mă aici. Mă bucur ca un copil, chiar dacă sunt un pic la risc, ce-i drept, dar mă bucur enorm că sunt aici. Aici cel mai probabil a fost un beci de casă. Știu că a pus cineva o poză, deasupra era o casă de lemn. Vă pot confirma, toți cei care veți vedea clipul ăsta și toți cei care v-ați gândit la casa aia de lemn, la care am și o poza, vă pot confirma că m-am uitat în toate unghiurile și m-am uitat după toate coamele, după tot relieful. Vă pot, hai să spunem nu confirma, pentru că ar fi puțin nesăbuit din partea mea, dar vă pot spune că nu este acea casă de lemn pe care ați văzut-o la alții în poze. O să încerc să identific și poate la editare, poate o să pun poză, poate nu o să pun. Dacă în timp ce vă uitați nu a apărut o poză, înseamnă că nu am identificat-o corect. Haideți să și ieșim. La momentul când voi o să vedeți clipul ăsta, 2 secunde să pun din nou filtru. La momentul când voi o să vedeți clipul ăsta, apa încă este aici. Mi se pare că este ce asta? 16 aprilie când eu filmez clipul ăsta. Incredibil. Eu am zis că vreau să fac chestia asta în 2 părți. Dacă voi vreți să fac și o a 3-a parte, puteți să-mi lăsați în comentarii și o să revin din nou cu un set de hârtii pe care eu l-am. Uitați cum se vede și cu această băncuță care am văzut că unii spun că ar fi de la mocăniță, ceea ce există o mare posibilitate să fie adevărat. Din cauza cum arată, o să merg imediat și acolo sus să vă arăt. Dacă ați vrea să vedeți un al 3-lea clip, problema e că tot ce am simțit eu că trebuie să vă arăt, mai ales de la cumpăna, eu v-am arătat crema, adevărata cremă, era acolo unde apa încă este. Acolo aveam micuțul sat de jos. Erau casele de aici, de la cumpăna, dar mai erau jos și acolo erau mai multe case. Erau casele alea mai, hai să le spunem, mai civilizate. Nu că ar fi fost, era o zonă de munte, nu că acum zonele de munte sunt, mă rog, cu tot respectul, sunt oamenii normali, oamenii de la țară, dar în parte erau oamenii cu casele mai mari, aici erau casele mai mult coșmelile, aici veneau oamenii care, tăietorii de lemne, exact cum au spus mulți, că erau
al tăitorilor de lemne. Nu, erau și oameni care aici își făceau veacul, aici au amintirile, mă rog, aici și-au generat ei amintirile. Înțelegeți? Și acum sunt aici sus, pentru mine ceva de nedescris. Mă bucur ca un copil. Știu că poate pentru mulți dintre voi nu înseamnă mai nimic chestia asta, dar eu că sunt aici, eu mă bucur enorm. O să mai cercetez zona asta, o să mai iau încă câteva puncte. Aș vrea să vedem. La momentul când eu o să pun clipul ăsta, eu am spus că sunt aproape sigur că acea casă de lemn nu a fost cea de aici. Dar vă promit că atunci când o să pun clipul ăsta, o să mai calculez, o să mai mă uit încă o dată la relief. Eu când mă uit după coame. Mă uit după coame, mă uit cum arăta pe aici pe sus, mă uit ce era încolo. Exact așa am depistat toate punctele pe care voi le-ați văzut. Iar eu, din ce m-am uitat, pur și simplu, nu mi-a dat mie, nu mi-au dat mie socotel. Eu acolo unde am confirmat și am putut să vă spun 100%, am putut și v-am spus. Dar unde nu sunt sigur, nu pot să vă spun. Dar aici, nu cred că este acea casă despre care am văzut că au postat-o câțiva. Casa aia de lemn, o casă foarte frumoasă. Dar o să mă mai interesez și atunci când editez o să și pun. Uitați-vă la băncuța asta. Am și onoarea și plăcerea să stau pe banca asta ruginită și plină de istorie. Și stăteam așa și mă gândeam. Hai să dau pe 16 mm. Stăteam așa și mă gândeam. Noi care trăim într-o eră a conspirațiilor, oamenii tot spun că ne-am bătut joc de vidrarul, ca să ne luăm vidrarul înapoi și toate cele, dar nimeni nu se gândește dacă ar fi fost invers. Întrebați-vă, nu știu, puneți-vă întrebarea de la coadă la capăt. Dacă locul ăsta era un loc liniștit, sterp, virgin, cu oameni în zone, cu sate, cu case, exact cum e la, cum se numește satul ăla dinspre vest, Geamăna sau ceva de gen, imaginați-vă că noi ne-am fi apucat acum în era asta noastră să construim aici un baraj, să măturăm oamenii din cale, să tăiem atâția copaci, să mutăm oameni, să întristăm atâția oameni și practic să mutăm oamenii. Imaginați-vă dacă oamenii de rând, din era asta, s-ar fi apucat acum de baraj. Da? Acum natura își ia înapoi. Dacă stăm să o luăm logic, natura își ia înapoi când nu e ceva construit ok, e construit de mâna omului și își ia înapoi. Dar practic ce e aici, asta de noi ne batem joc, este ceva construit de mâna omului, să știți. Da? Nu trebuie să ne mai gândim la conspirații. Trebuie să trăim momentul, aici a fost o retehnologizare, mă rog, mică excepție că n-au vrut să-l golească de tot și pe mine mă cam irită, pentru că nu am putut eu să-mi fac mendrele așa cum aș fi vrut. Apropo, deci banca asta e într-adevăr, nu cred că a fost bancă, nu cred că a fost băncuță. Scuze că schimb subiectul, dar asta nu a fost bancă de aia de stat pe prismă, pe pălimar în fața casei. În primul rând se vede că e o bancă mică, da, cu spătarul ăsta pe care îl avea aici. Asta clar era o băncuță de tren și în primul rând, uitați-vă palma mea, uitați-vă cât este de jos. Dacă pot să-mi filmez piciorul, este foarte, foarte joasă, adică îmi vine un pic mai sus de gleznă. Bun. Aș vrea oarecum să închei într-o notă foarte pozitivă și să vă spun, nu mai credeți tot ce vedeți pe internet. Bucurați-vă de fiecare loc. Veniți la noi pe Transfăgărășanul nostru, că și eu sunt de pe aici, de pe în zonă, sunt în Pitești. Respectați-ne natura, respectați natura oriunde mergeți. Nu hrăniți urșii, este foarte important. Și bucurați-vă de zonă. Și nu mai credeți tot ce vedeți pe internet. Ok? Doar bucurați-vă de ceea ce vedeți. Aici, cândva, oamenii generau amintiri. Acolo unde era zona de târg, acolo poate dansau mândrele, cum spuneau ele, cu mulți ani în urmă. Iar noi venim acum și spunem că ne-am bătut joc, că nu știu ce. Nu, de fapt, dacă stăm să o luăm logic, oamenii ăia când au venit și au construit barajul și au înlăturat oamenii ăștia de aici, oare nu e ca și cum și-ar fi bătut ei joc? Ok, de dragul tehnologiei, de dragul modernizării, pardon. Ok, am modernizat, ne ajută.
foarte bine, dar trebuie să aducem un tribut pozitiv și să nu neapărat să fim cu capul plecat, adică să venim cu respect în zonele astea și să nu ne mai batem joc, da? Locul ăsta e al nostru, e al tuturor, să fim mândri că l-avem aici și măcar să-l menținem, nu neapărat să-l îmbunătățim, că la noi când vine vorba de îmbunătățit, e greuț. Vă cam las, mă duc să-mi fac și eu câteva poze solist. O să încerc la editat, v-am spus, dacă cumva consider că casa aia de lemn era de aici, dar m-am uitat de 1000 de ori, mai mă uit și odată, că poate să ia mie una oară. Am să pun. Deocamdată mă bucur de momentul ăsta. Impecabil. Mă duc să-mi fac câteva poze, mă duc să dau mâncare la câinii de sus, că mereu vin cu sacul de colea de jos. Și mai mă duc acasă. Și mai departe vedem ce o să fie. Mai departe o să fac și alte clipuri, nu neapărat plecate de zone, de locuri. Eu fiind aici și trăind în zonele astea, adică vin aproape săptămânal la Vidraru și nu de dragul de a face un clip. Dar am zis, dacă tot vin pe aici, hai să fac și un clip, că consider că am mai multe informații decât au mulți. Nu că n-au alții mai multe decât mine, să ne înțelegem, adică sunt alții care au informații mult mai bune și mai multe decât mine, da? Eu m-am bazat mai mult pe chestia asta, pe locurile care au fost înainte. Eu întotdeauna am fost fascinat de ce a fost înainte de locurile alea. De exemplu, dacă se construiește ceva la mine, nu știu, la mine în oraș, întotdeauna când se dărâmă ceva, și să cam tot dărâmă, întotdeauna mă duc, fac poze, să am o amintire, ca oamenii peste ani și ani să vadă ce era pe locul ăla care acum s-a construit acel ceva. Da? V-am lăsat, mă mai bucur și eu un pic de moment. Dacă v-ați uitat până la capăt, eu vă respect chestia asta și vă mulțumesc că v-ați rupt din timpul vostru. Aici bate foarte tare vântul, sper că microfoanele mele au fost ok setate și ne auzim în următorul. O să scot și clipuri mai mici, nu neapărat legate, v-am spus, de natură, o să fiu și în alte zone și sper să vă placă și zonele alea. Și vedem ce prinde cel mai bine. Deocamdată mie îmi prinde aici bine unde sunt și n-aș mai pleca de aici, credeți-mă. Dacă apa asta n-ar veni aici, mi-aș pune cortul toată viața. V-am pupat, ne vedem pe sus pe la câini. Ceau! Hai să vă arăt ceva. Un detaliu interesant, dar totuși care nu spune mare lucru. Și cred că oamenii au dedus, din cauza ce au văzut aici, au văzut chestiile astea de lemn, grinzi, pătrați, ce-or fi ei, bine, mă rog, la cum arată asta, cred că era mai mult în îmbinarea de la colțul casei sau ceva de gen. Aici chestia e că au fost multe case de lemn în zona asta, mai ales în zona unde întorcea trenul. Vi l-am arătat de data trecută. Și mai e o chestie. Eu v-am spus că mă uit după zonele astea de relief. Aici, că am și eu pe bătrânul meu aici telefon, că nu am foile sus la mașină. Nu știu dacă o să pot eu să... Casa asta de aici, pe care ei... Hai mă, focalizează-mă, frate. Vedeți că undeva aici în stânga era ceva foarte abrupt, adică era o coamă foarte abruptă. Dacă mă uit pe aici, nu e nimic pe zona asta care să fie atât de abrupt, uitați. În schimb, mă uit la zona aia de acolo. Și dacă ne uităm aici pe partea asta, eu am impresia că totuși era o casă pe care v-am arătat-o data trecută și știu că v-am spus în clip că nu pot să ajung și acolo bănuiam că erau niște case. Și am spus de o casă de lemn. Și casa aia de lemn, sunt 100% sigur că venea undeva aici în zona asta de jos, unde oricum era plin de case. Iar ca să fie treaba ok, 2 secunde. Imediat că eu acum în timp ce vorbesc cu voi, caut prin poze. Imediat. Așa am revenit. În zona asta erau foarte multe case. Calculând, nu pot să... E foarte greu să focalizeze pe telefon. Dacă ne uităm pe coama asta de aici de sus, uitați-vă cum stă telefonul meu. Evident, casa nu era sus așa la înălțime. Deci cum se vede casa acum, uitați-vă cum stă mâna mea pe coama asta, 2 secunde. Imediat sta să ridic mai sus. Undeva aici, uitați-vă cum vi le pun. Da? Fix aici. Unde vine afluentul dinspre partea
stângă, ok? Exact cum v-am arătat, este doar o părere. Deci cam pot să confirm că nu era casa asta de lemn aici unde este temelia asta. Eu consider că mai degrabă era tot aici în zona asta unde erau mai multe case. Pentru că, băi, ok, era o casă solistă. Vedem zona asta cum era aici. Nu are nicio treabă, nu e nicio coamă abruptă, e totul drept. Din nou, dacă stăm să ne gândim, focalizează. Acea casă era undeva în zona unde e acum, de unde vine afluentul Capra. Adică pare mult mai plauzibil. Fraților, am venit la mașină și în timp ce am ajuns am cunoscut un cuplu super mișto de la Craiova, a venit special să ne vadă minunățiile astea de aici din zona noastră. Și în timp ce le arătam hârtiile astea, tocmai aici am făcut o descoperire, pentru că v-am spus că mie îmi place să mă orientez cum trebuie în spațiu. Am venit, cu toții știm că primele clădiri care ies atunci când apa se retrage puțin sunt astea de aici exact în față de la Cumpăna. Și practic nu știu cum de mi-a scăpat, nu vi le-am arătat niciodată, dar arătându-le la oamenii ăștia minunați pozele, pentru că am spus că ar vrea să vadă totuși niște poze, mă uitam la niște hârtii și mi-am dat seama de o chestie. Facem un before și after exact așa ca de final de meci. Aici avem cele două temelii emblematice pe care oricum cam toată lumea toți le văd cum să retrage apa cât uși de puțin. Dacă ne uităm în față și vedem undeva aici, undeva în zona asta, vedem coama asta aici și aici sunt chestiile astea două, țâțicile astea mici, astea două, da? Am și o hârtie asta. Sper să nu-mi ia vântul. Dacă ne uităm așa și vedem chestiile alea două din îndepărtare, uitați-vă cum stă și în partea asta din stânga, cum se vede, da? Uitați cum se unește și în dreapta, cum se unește gen pădurea. Uitați-vă aici. Practic aici avem clădirile astea. De asta mi-a plăcut dintotdeauna să fac before și after și să mă uit după relief. Și de-aia v-am spus că eu nu cred că acea cabană de lemn de jos este cea pe care ați văzut-o cam în toate pozele. Dacă ne uităm în stânga acolo, unde este viitorul hotel Montevidraru, vedem că și aici, unde venea gen spațiu gol, hai te rog vântule, ajută-mă măcar de data asta, uitați-vă undeva aici în zona asta unde este degetul meu, thumbnail-ul, da, tambu, așa, am zis bine, în fine, undeva aici în zona asta e zona unde este Montevidraru, da, și aici este zona unde sunt cele două temelii. Și v-am spus în îndepărtare aici, sunt chestiile astea două și aici coama asta mai mare. Și dacă ne uităm din nou, uitați-vă cum vi le arăt. Da? Evident că asta mică de aici, din stânga de tot, probabil este astupată la cât a crescut aici. Că de să strânge mălul, să strânge noroiul, acum nu știu nici, acum ca să mă împac puțin, nu știu cât de mult aș fi văzut nici pe fundul apei dacă apa se retrăgea de tot de jos de la baraj. Bun, cam asta a fost de aici de sus, de la Cumpăna. Am plecat și eu acasă că am cam obosit. V-am pupat. Și ca să încheiem într-o notă pozitivă, eu întotdeauna când vin aici, mă opresc să iau un sac de pâine la toți căței ăștia frumoși care sunt destul de izolați. Ia să vedem. Hai mă, deschide-te. Ia să vedem. Ia să vedem dacă se vede. Dăm la băieții noștri aici de mâncare. Hai! Băieții! Ia-mă! Deci ăștia sunt cei mai frumoși câini ever. Ia-mă! Eu le-am mai dat și mai devreme. O să le las aici, ca să nu mă prindă noaptea. Haideți băieții! Hai băieții! Le lăsăm la căței ăștia frumoși aici. Și să dea Dumnezeu să faceți frați frumoși așa ca și voi, ca părinți. Ia!
Hai că deja ei sunt sătui de mine. Sper că v-a plăcut clipul. Și ne vedem pe data viitoare. Să auzim de bine și respectați natura. Ceau!